lieutenant-colonel Talbot. Bună ziua, mă numesc locotenentul colonel Talbot. Je suis le chef du convoi de la sécurité civile française. Sunt șeful Uniunii Civilizației Civile din Franța, Qui amène 23 véhicules et 50 tonnes de matériel aux sapeurs-pompiers ukrainiens. care aduc 23 de tone de muniții pentru Ucraina. Nous avons effectué 2500 km depuis Paris, De la Paris am efectuat 2500 de kilometri à travers 5 pays et pendant 4 jours. pe o perioadă de 4 zile. Et nous arrivons aujourd'hui sur le hub logistique de Suceava Am ajuns abia acum la Suceava pour pouvoir livrer ces équipements de lutte contre l'incendie, de secours aux personnes et de sauvetage des blêments à nos camarades ukrainiens. pentru a ajuta Ucraina cu ambulanțele și pentru furgoanele de pompieri pentru incendii. C'est le deuxième convoi de ce type organisé par la sécurité civile française. Este al doilea convoi pentru Ucraina din Franța Et nous sommes très heureux de contribuer à aider les populations ukrainiennes en ces moments difficiles. și suntem foarte bucuroși să ajutăm România și Ucraina pentru perioada dificilă. Nous sommes très admiratifs du courage des sapeurs-pompiers ukrainiens dans cette situation Suntem mândri pentru ce fac pompierii ucrainieni în această situație et nous espérons que ce don de véhicules et d'équipements pourra les aider dans leur quotidien. și sperăm că aceste vehicule o să poată să le ajute în perioada războiului. Ce détachement est très représentatif de la sécurité civile française Pentru securitatea civilă franceză, acest detașament este foarte important, puisque avec moi, nous avons à la fois des pompiers territoriaux qui viennent des quatre coins de la France, pentru noi această Uniune Civilă este cu Franța și cu pompierii. Pompierii vin din toată Franța et les sauveteurs militaires qui font partie des moyens nationaux. și militarii vin cu noi. Je n'oublie pas les marins-pompiers de Marseille qui nous ont rejoints aujourd'hui pour ce convoi. Și nu uit pompierii din Marsilia care au venit cu noi. Et nous avons également avec nous des conducteurs civils qui ont transporté le fret de Paris jusqu'ici. Și avem conductori permis greu cu camioanele care au venit cu noi în civil. Donc cette mission pour nous a été très intéressante. Ça nous a permis de découvrir votre pays Misiunea asta a fost foarte interesantă pentru că au descoperit România et de faire une mission compliquée sur de nombreux kilomètres sans incident majeur. și în acest detașament a fost o cursă lungă și major, fără niciun incident major. Il nous reste maintenant à donner ce matériel aux pompiers ukrainiens demain Aceste echipamente o să le dăm mâine ucrainenilor avant de retourner en France, pour certains par avion et pour d'autres par la route. înainte să ne întoarcem înapoi în Franța în avion și pe stradă înapoi către Franța. Nous souhaitons encore plein de courage aux sapeurs-pompiers ukrainiens Noi le dorim mult succes ucrainenilor et je vous remercie pour votre écoute. și vă mulțumesc pentru acest reportaj. Mersi. Toată garda a fost cu noi și totul s-a întâmplat cu bine și am ajuns cu bine. Ați plecat de la Paris? Am plecat de la Paris, apoi am fost în Germania, ne-am oprit în Germania, apoi am trecut prin Austria și am dormit la Deva. Am ajuns în România și ne-am oprit la Deva. E prima dată când e în România? Eu? Cu ajutoare sau? Da, ceva? prima oară, da. De când ai plecat din România? Sau cum? De la vârstă de 10 ani și acum sunt de 12 ani în Franța. Și ca pompier? Și ca pompier sunt 7 ani, 2 ani sunt profesionist și sunt voluntar de 5 ani. Ce fel de
mașini ați adus aici? Am adus camioane pentru focuri, sunt aici camioane pentru, cum să vă spun, să ajutăm cu ambulanțe și apoi camioane pentru mâncare, pentru toate chestiile astea. Sunt printre voi care au fost în Ucraina? Sau Nu, este prima oară pentru toată lumea. Pentru toată lumea. Din primul convoi care a fost trimis din Franța, Da. ce știți? Cum au ajuns toate ajutoarele voastre? Ce s-a făcut cu ele? Aveți idei? Noi Aveți n-am un primit raport? nicio informație, noi am primit numai că trebuia să plecăm la Paris, noi suntem în spate, eu ca gradul meu și tot ce avem de știut e să mergem în continuare, dar noi nu avem nicio informație, numai șefii știu tot ce se întâmplă. Deci de unde Până s-a acum. asta n-a fost de la început? Din toată Franța? Din mai multe Din toată Franța, departamente? apoi au plecat și din Belgia și au trecut și prin Italia și acum suntem și în Franța. Și au făcut Europa din vest. Au făcut Franța, Germania, Belgia și cam atâta. Care e mesajul vostru pentru colegii pompieri din Ucraina? Le urez multă baftă și curaj, forță pentru tot ce se întâmplă în Ucraina și multă baftă tuturor și să dea tot pentru Ucraina. Cum te numești? Mă numesc Cosmin, Și mai cum? Cosmin Cufner. Și funcția ta? Sunt Gradul pompier profesionist și caporal. Unde? În Franța, în Clermont-Ferrand, în centrul Franței. Mulțumim. Vă mulțumesc! Aide la peuple d'Ukraine. Vous avez préparé d'autres tranches d'aide pour... Oui, alors tout à fait, hein. Donc c'est le deuxième convoi de ce type, hein. Le premier est arrivé il y a quelques semaines. Il y a déjà des projets d'un troisième convoi pour encore apporter du matériel aux sapeurs-pompiers ukrainiens. Donc bien entendu, la France contribue largement dans l'aide à la force de protection civile ukrainienne dans cette crise.